Dă-te, mă! Dă-mă bicicleta mea, așa. Bă, dar asta eu pus bicicleta. Ia-mă, mă? Am dus la... Tu de ce nu le-ai dat la o parte, mă? De-abia acum le-ai văzut? Eu? Tu? Ce ar? George, dă-te mai așa. Păi m-am dat acolo. Bă, ia asta mult mai așa. Lasă mult am lansat de zi. N-are drumul? N-are. Bă, Francis, vino și ia-ți bicicleta de aici. Ha? Ia-ți bicicleta de aici, ai pus bicicleta la umbră și tu stai la soare. Ha? Păi Dacă tu ești gras. Și dacă tu ești prost, ia-mă mă de aici. Stai, idiotule, că vin ăștia. Nu mai vin mă la Nu mai înțelegă, sunt, băi, nu chiar mai unul. Păi Paralel cu totul. Tu? Bagă mai repede că vine aia. nu vin mă pe aici, deștept. Ia uite. Vin mâna pe ăsta. Hai tu pe mâna. Ia mă, că am și eu să fac. Acum. Păi când erau acolo. Ei că vii, dă. Păi, pe Luciu trebuia să-l bage mai la coadă. Ce la noi 3, 6, 2, 4. Am obosit Mamă, ce urâtă singurată, am pierdut spațiu. Păi da, am aruncat restul bani. Nu știu ce-au după clau. Bravo! Da, că îi dau înapoi, mă. Bă, că... Deci Ce mi-a dat drept? 3, 1. Mă, dă-i drumul! Pe unde mă, că i-a dat 5 și am aruncat de 2. Acum. Deci am mai venit cu helicopterul. Sunteți 3! Mi-a pus bicicleta. Dați burătății! Aici nu merge nimeni. Ia uite pe ăsta. Dați burătății! Ia uite. Aia, care